ca să nu mă fac să alerg, da? Alerg, hai. Video încoace, imediat am zis că încetăm orice glumă. Hai. Stai așa că vin eu. Ah. Stai așa. Ce ai, mă, de stai așa? Marian, vină imediat. Hai să vedem cât poți. Haide, mă. Hai să vedem cât poate Marinică. Eu... Hai să vedem. Hai să vedem. Hai la la la. Oh, vă prindeam în braț. Ai, ce de-asta. Hai, dă pup. Vino și dă pupuleț. Dă așa. Vino. Hai, hai. Gata. Sănătate, Nela. Ce ai, domnule? Vino încoace ca să nu fac crize. Vezi? Hai, vino, prinții. Prinții al meu. Vino, te rog. Hei, dacă tu vrei să ne învârtim așa, ne învârtim cât vrei tu. N-am interes ca să te mint. Eu îți spun exact ce simt. Cu adevărat, eu simt ceva. Nu mi-arunca cu de-astea. De ce faci da? Ești de curățenie seara asta? Da. Bravo. De ce aruncați chipsurile? De șmecher. Că pe astea poți călca și să rezobești. Hei, ia te-ai dus acolo. Treci înapoi. Bă, băiatule, bă, cu cine crezi? Tu că iar te duci acolo, iar te duci acolo. Treaba ta. Își faci de muncă că a blocat. Ce dracu ai, mă, și tu la nas? Hai, treci. Hai, treci. Hai, treci. Hai. Haide, treci odată. N-are nimeni. Săracul, știe că Bă, vină încoace imediat. Vină încoace. Hai, că nu ne mai jucăm. Nu ne mai jucăm. Hai că nu ne mai jucăm. Hai, promit. Promit că nu ne mai jucăm. Hai că nu ne mai jucăm. Nu ne mai jucăm. Nu ne mai jucăm. Ia, nu ne mai jucăm. Hai că nu ne mai jucăm nici culmea. Doamne. Așează scaunele la loc. Hai, că le așez după. Te rog frumos să vii pe partea asta. Hai, da. Hai, dă pup.
Haide, dă-mi pup! Dă-mi! Dă-mi! Dă pupurile! Hai, vină cu Haide, dă-mi! Dă-mi! Hai că vreau să mănânc eu! Păi pune mâna și mănâncă, hai. Hai că știu că e pe aici. Haide! Nu mai da! Haide, Maria! Haide! Haide, vină înapoi! Vezi că poate dai în cameră. Hai, mă, lasă-mă! Hai, lasă, n-ai bine mai acolo. Stai pe loc. Stai pe loc că-ți dau în cap. Am vrut să dau pe lângă. Termină-te cu aia, că doare aia. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Să nu mi-l împingi în picioare. Ca să mă lovești. Mamă, nici asta n-a mers. Dar acum sigur. Prinde-l, Teo. Prinde-l, Teo! Prinții, prințișor, vină tu încoace. Nu mai pot, nu mai pot, vino. Hai că nu mai pot. Dă mânuța și vino, hai. Dă mâna, hai că-ți dau pup dacă vii. Îți dau pup dacă vii. Vine viața. Zici că ești lipitoare. Hai! Hai, unde? Să iau în brațe, că nu mai pot. Mamă, prinți și cu o mână și cu pecar. Nu mai Hai, pot. pune pe astea. De ce faci așa și nu mă las de prind?